Vlad Popescu, instructor canin în cadrul Clubului Câinilor Utilitari. Câinii pe care îi dresăm noi sunt în majoritate maidanezi și vrem să demonstrăm că acești câini maidanezi pot fi niște câini utilitari la fel de buni ca cei de rasă. Asta e bătălia. Într-o zi, în timp ce îmi dădeam seama că probabil nu voi fi arheolog niciodată, că nu e chiar pasiunea mea să fiu arheolog, cineva mi-a propus să merg într-o tabără de dresaj. Din momentul ăla n-am reușit nici până azi să termin facultatea. Sunt aproape 8 ani de zile de atunci și nu mai imaginez viața fără câini. Totuși, arheologia este și ea o muncă de birou. Cât ar fi de frumoasă și de challenging, este o muncă care necesită cu totul alte caracteristici, să spun așa, decât ale mele. Eu nu reușesc să stau în casă așa mult. Nu-mi iese. Și atunci munca asta m-a ajutat să păstrez contactul cu partea de cercetare, în sensul că mă documentez în ceea ce privește psihologie, comportament, nu știu ce, dar reușesc să-mi petrec majoritatea orelor de lucru, să spunem, afară. Care de fapt nu-i lucru, e joacă. Câinii nu muncesc niciodată, ei se joacă. Și tu, ca să poți să îi înveți ceva, ca să poți să îi convingi să facă lucruri, trebuie să te joci cu ei și trebuie să fii sincer. Nu poți să mimezi chestia asta. Șpriț este un singur nostru câine de rasă, de altfel. Este un maidanez ciobănesc belgian în același timp. Cert este că după mai multe adopții a ajuns într-o familie unde, datorită energiei lui și datorită problemelor lui, pentru că este un câine, pleacă de aici că datorită problemelor lui e foarte energic, e foarte anxios. Familia respectivă n-a avut destul răbdare și a încercat să-l calmeze cu pumnul. Pădruț, în schimb, este un nesimțit, un maidanez de pe străzile Craiovei, care la vârsta la care l-am luat noi era deja adult. L-am găsit împreună cu Crețu, un alt câine al nostru minunat, și acești doi căței ne-au chinuit și noi i-am chinuit pe ei. Ei sunt prima noastră generație de câini maidanezi utilitari. Munca mea nu este numai să fiu dresor. De fapt, să fiu dresor e pe planul 2. Sunt dresor ca să fiu un bun conductor de câini de căutare și salvare. Clubul Câinilor Utilitari își dorește să facă asta. Noi l-am făcut și pentru asta, și pentru câini de salvare, și pentru câini de terapie, și pentru câini utilitari, pentru câini care dau ceva oamenilor. Adică nu un câine dresat care câștigă la concursuri sau nu un câine dresat care știe să sară coarda. E un lucru foarte frumos că știu să fac asta, însă noi încercăm să ducem chestia asta cât putem de departe. Ca în orice meserie există și șarlatani, există și oameni care fac foarte mulți bani, oameni care fac foarte puțini bani, da. Cert este că e o meserie în care se trăiește dacă o faci cu pasiune și dacă îți place și să te joci cu câinii și să arăți unui om ceva nou. Pentru că practic tu îl ajuți pe om să-și redescopere relația cu câinele. Pentru că un câine dresat care mă ascultă pe mine nu înseamnă că l-ascultă pe stăpân. Că nu are butoane. Pe românește, dacă vrei să ai un câine disciplinat, trebuie să fii disciplinat. Dacă vrei să ai un câine ascultător, trebuie să fii ascultător. Dacă vrei să ai un câine ferm, trebuie să fii ferm. Și tot așa, adică majoritatea dintre noi avem probleme cu câinii pentru că avem noi probleme cu noi. Hei, gata. Culcă.